Bună ziua, stimați telespectatori, bine ne-am regăsit la Opinii Avizate. Suntem în atelierul unui artist plastic deosebit, cu un CV impresionant și bunăvoinței lui am ajuns în atelier. Născut la Sibiu, în zodia racului, este de fapt un sensibil, un timid, un emotiv și un romantic. Calități care, de regulă, le ascunde printr-o mască pe care o afișează față de cei cu care vine în contact. Crede că cel mai important lucru în viață este siguranța. Compasiv și gata să ajute pe oricine se află în dificultate, ajunge de fiecare dată unde și-a propus, pentru că este un tenace și un ambițios. Personalități născute în aceeași zodie cu el ar fi Tom Cruise, Pamela Anderson, Tom Hanks, Meryl Streep și Ilie Năstase. Absolvent al Facultății de Arte Plastice din București în 1974, între 1968 și 1974, a urmat cursurile acestei facultăți, pe care a absolvit-o cu nota 10 și a avut colegi deosebit de talentați, mai mari ca el sau de o seamă cu el. Printre altele, chiar a fost mai mare cu un an ca el, dar la categoria critică, Andrei Pleșu, cu care a rămas amic și astăzi. Invitatul meu de astăzi, sculptorul, ceramistul, designerul, graficianul, iconarul și pictorul Florin Mircea Zaharescu. M-am gândit... Bine ai venit! Nu ne-am văzut de mult, da, bine. Fiecare cu problemele lui, cu treburile lui. Mulțumesc că m-ați invitat. Așa că am multe să-ți povestesc de când nu ne-am văzut. Hai, da, propus tu. Mi-am propus, sunt într-o dilemă. Nu știu cu ce apelativ să mă adresez într-o emisiune televizată prietenului meu de suflet, Florin Mircea Zaharescu. M-am gândit să vă spun maestri. M-am gândit să-ți spun Florin. M-am gândit să spun prietene. Eu la un vernisaj pe care așa? L-am ținut eu de curând. Mi-am adus aminte de poezia cu maestre. E ca mângâierea porcului pe burtă, știi? Sunt niște maestri mari în lume și au fost, am avut și noi în țară, dar aia sunt câțiva. Adică poți să spui maestru Irimescu, puteai să spui maestru... Guguianu? Dar de ce nu și maestru Zaharescu? Încă nu mi se pare vremea pentru așa ceva. Aia erau într-adevăr mari și la noi nici nu se folosește termenul de maestre. Asta era pe la conservator, pe la scriitor, se folosește maestru. Maestru Baba, maestru Ciocurencu, maestru, să zicem, Paciurea, care nu mai e, maestru Irimescu, ai văzut că eu așa am zis, maestru Irimescu, așa se folosește la plasticien, nu maestre. Și asta este, cum să spun eu, un cuvânt care multora le place, le mângâie bine, așa, și cum spuneam, și mi se pare încă de vreme. Deși am o vârstă, totuși e de vreme să mi se spună așa. Am și ceva lucrări, și monumentale, și, cum s-ar spune, cam fi saci în căruță, știi? Am cam făcut ceva. Aș putea să spun maestre, nu? Dar noi ne mai zicem așa, mai mult în glumă, metră, maestre, nu știu ce. Dar când vine așa din afară, și nu știu cum, nu te simți prea bine. În afară de asta, sigur că trebuie să-mi spui Florine. Îmi place chiar unii foarte tineri să-mi spună Florin. Mă simt și eu un pic mai tânăr, mă simt și eu egalul lor, știi, da. Când mă ia cu domnul Zaharescu, cu maestre, și deja a creat o distanță,
Știi, m-a pus undeva, așa, după un ești pe geam de sticlă, da? Știi, și mă cam oprește de la multe lucruri, știi? Pe când dacă se împrietenește cu mine și îmi spune pe nume, mă simt foarte bine. Așa că, hai, zi-mi, Florine, cum îmi zici de când, corect, mari, da, de ani, de când ne cunoaștem. Onorat sunt. Florine, ești în Uniunea Artiștilor Plastici din ce an și am înțeles că din cei 100 și ceva de sculptori cât sunt, da, în momentul de față în țară, da, ai fi cam în, ce, în primii 5 din... Da, îți trecu, da, pe listă. Așa, la primii 5. Da, ei, sunt în Uniune de mult, de pe 90 și ceva și... Uniunea nu mai este ce a fost. Sigur că în timpul liceului de artă pe care l-am făcut la Ploiești, făcut la Ploiești fiindcă era o sculptoriță acolo care mă cunoștea de copil, de mic, eu am mai lucrat cu ea când aveam 9 ani, 10 ani. Am stat în București, ți-am mai zis, și până pe la 9 ani și acolo, chiar în clasele primare, mă lucram în atelier la sculptorița Hetty Elisabeta, erau soție, soții Hetty, și sculptor bun, mare, în București. După care m-a cunoscut la o mătușă de-a mea sculptorița asta, Tudorache, la Ploiești. De fapt, scuze că te întrerup o secundă, familia întreagă Zaharescu, da, familie de aristocrați, da, tata militar de carieră... Da, el era mama, la, da, academie, așa, colonel, la, la Academia Militară, profesor... Ai frecventat medii delicate, medii rarefiate. Și pasionat, da, și mă rog, destul de cult, care mă, cum avea liber, mă plimba în muzee, asta a fost o mare, cum să spun eu, un mare beneficiu pentru unul ca mine. Eu am făcut ochi cu sculptură, cu pictură, cu muzee, cu astea, cu colecții, cu ce era în București, îți dai seama. Este o mare diferență față de roman, de exemplu, unde erau bunicii și unde nu era decât ostașul sovietic. S-a făcut destul de bună, de altfel, că mi se pare că e făcută de Boris Caragea și așa, că s-a topit între timp. Boris Caragea, care a câștigat, de, a participat și el, da, la, da, licitația făcută pentru Carol I, nu? Da, da. Așa. Și altceva nu știau. Eu când am ajuns în roman, prin 78, și am intrat profesor la Casa Pionierilor, copiii nu știau ce era sculptură, nu văzură nimic, nu era nimic prin târg, era un bust al lui Pompiliu și postașul sovietic, știi? E, altceva este... Bustul lui Pompiliu al lui Miron Costin? Da. Așa. Altceva e când te naște de mic, băgat prin muzee, prin astea, așa, știi? Și de-aia am început cu plastilină. Eu, imaginea mea asta era de pictură și sculptură, altceva nu știam. Cu asta mă jucam eu, știi? În miez de pâine, la început, pe urmă, în plastilină, așa. Și de-aia, așa, am ajuns la Ploiești, știi, la această sculptoriță, am lucrat la ea în atelier și participam și la cursurile școlii de artă, liceului de artă, liceu care avea atunci singurul liceu în țară care a avut din clasa întâia experimental o clasă de arte plastice, din clasa întâia luați. În țară era primul care a avut chestia asta. Colegi pe care i-am întâlnit mai târziu când m-am dus și eu în clasa 10-a, știi? Și am făcut a 10-a, 11-a, 12-a acolo, mai târziu. Între timp am întrerupt. Ei, și cu profesori foarte buni, și îți spuneam de facultate, acolo... Cum a fost examenul? Greu? Mai aduce aminte? A, băi, atunci era o altă situație. Nu era ca acum, știi, că intră cine vrea și termină cine poate, dar de fapt termină toți. Așa, știi, și ca să le ia profesorii banii, zice, la, ești foarte bun, drăguț, ești talentat, e bine, gata, hai, trimești mai departe, știi? Nu, erau 6 locuri și vă 200 de candidați, 6 locuri la o secție. Așa am făcut eu. Ei, pe urmă ne-am trezit ăștia 6 colegi că în anul 6, la începutul anului 6, a venit o tipă cu colegă cu voi.
Adevărul că tipa era foarte frumoasă și foarte drăguță și foarte comunicativă și așa. Păi cum e colegă? Da, dat examen cu voi. Nu ține, nu ține minte. Dar până acum a făcut 5 ani la Chicago și acolo se fac numai 5 și face anul 6 la București. Cine era colegă? Șeful securității pe București și pe primăverii, pe toți, pe toată clasa conducătoare. Pe urmă l-am întâlnit și pe taică-sul, dar tipa era destul de drăguță și dădea de băut și așa, știi, și e foarte prietenoasă. Și, de altfel, eu am cunoscut multe personaje de astea, pe Serghei Vizil, pe erau mai mulți. Dar Serghei Mizil având și el facultate de arhitectură. Da, dar era meu, prin anul 5 a intrat el, în anul 1, dar ne invita la el chefuri, treburi, ce, mă rog, și atunci intram. Dar n-ai spus geada asta? Pe bază de listă să intra acolo, cartierul ăla, m-am prietenit cu asta, Sanda Apostol, care era o tipă deosebită, am fost prieten cu ea o vreme, aia o vreme am fost prieten bun vreo 2 ani cu Florica Jebeleanu, cu tata lui Eugen Jebeleanu. În felul ăsta mai mergeam seara pe la Casa Scriitor, la restaurantul ăla, mai stăteam de vorbă cu taică-su, că ne un timp mai distant, mai rece așa. Apropo că tu ești scriitor, ăștia aveau niște biblioteci mari în cap. În cap, corect. Da, eu, cum să spun, citisem și eu ceva până la vremea aia, dar o tăiam la plastică, la talent, la idei, la nu știu ce, la... Dar când era vorba de istorie artei și de literatură și asta, ea era mult mai tare decât mine, știi? Nu mai vorbesc de taică, să știi. Deci, cu ce bibliotecă fantastică s-a născut aia și ce avea în casă. Și... era o serie de personaje dintre astea. Am lucrat mult în atelierul Constantin Popovici, chiar din anul întâi. Mai lucram și pe la Baraschi, la Boris Caracea, dar mai puțin. Ăsta Costic avea lucrări mari de făcut. Și chiar din anul întâi am lucrat, l-am ajutat și am lucrat și la turnare și la asta, la Bacovia, care e la Bacău. Da, identică cu cea de la Porțe de Fier, dacă nu mă înșel. Adică identică. Nu, același sculptor. Nu, identică. Am găsit eu. Da. Același sculptor, păi, aceeași viziune. Acolo a fost culturală. O chestie frumoasă, tare. El a prezentat macheta, dar machetă mare, de vreo 1,60 m, așa. Cu trăsnituri mâini, da. Prometeu, da. Știi, așa. Și criticii de artă de pe atunci nu prea semănau cu ăștia de acum. De exemplu, amicul, bunul amic Pleșu și așa, avea profesor pe Frunzeti, erau niște oameni mai acolo pe atunci, Comarnescu, nu știu ce, Hăulică, dar Frunzeti mergea în atelier. El a venit, l-a trimis Pleșul la mine în atelier, când eram student, să-mi vadă lucrările și așa, și-o și scris ceva și nu știu ce. La Dales s-a făcut o anuală în care Costică Popovici a prezentat Prometeul ăsta și venea la anuale Ceaușescu. Fiecare anuală. Odată în an el venea să vadă ce se face, cum și așa. Sigur că era artă cu tendințe, artă socialistă, și aici sunt multe de povestit. Și arăta Frunzeti macheta cu electricitatea. Și a zis, tovarășul Prinse, uitați-vă ce frumos ar fi să termină câțiva ani la Vidraru, barajul, și ce frumos i-ar sta la lucrarea asta. Da, drăguță, da, chiar, da, da. Au trecut vreo 3 ani, și s-a începea inaugurarea. Era o avanpremieră la Porțile de Fier, la Hidrocentrală, s-a dus Ceaușescu pe acolo. Urma să fie deschidere oficială, nu știu ce. Unde e statuia? Care statuie? Pom domnule, aici trebuia să fie o statuie, un Prometeu, așa, nu știu ce, am văzut eu în expoziție, macheta, așa.
să fie torturi. Și l-au chemat imediat pe Costică Popă și a ieșit eu. S-au făcut la uzinile 23 august, niște blocuri mari din inox, am lucrat acolo, Costică avea patima, avea uturii, săracul de asta și murit. Și lucram eu, lucram de însărea ochi. E adevărat, și câștigam foarte bine. Adică îmi dădea jumătate din bani, știi? Dar trebuia să mă ferez de el, să stau în atelier sau la uzine aici sau unde lucram, că dacă mă prindea, mă lua prin crâșme, știi? Ne plimbam tot București prin toate crâșmele și pe toate casele bune. Nu mai avea timp de lucru după aia, da. Și s-a montat cu elicopterul bucățile alea mari. Păcat că nu există un film la o asemenea chestie. A fost o lucrare de anvergură și foarte mare. Am lucrat cu el și bustul lui Călinescu. Un tip foarte talentat de altfel și ne-am potrivit puțin la caracter, puțin la manieră de lucru și așa. Ei, și sigur, cu el intram în toate casele bune, el avea lucrări achiziționate de Comanescu, de nu știu ce, și mai mergea să și le vadă din când, știi? Când venea doar. Așa, da. Da. Consider în contextul acesta că artistul este un slujitor al patriei sale și trebuie să lucreze. Da, asta, de aici pornise discuția, că mă întrebai, da, ce-i cu Uniune acum, nu știu ce e, atunci vorbeau niște bani, serios, da. Existau niște fonduri nescriptice la întreprinderi și era suficient ca un director de întreprindere să îi placă ce faci tu, să vină pe la tine prin atelier și să-ți comande niște lucrări. În holul întreprinderii, în parc, nu știu ce, nu știu, nu mai spun de primării. De exemplu, la Constanța, că am stat și acolo vreo 3 ani, am avut repartizat un atelier, vreo 3 ani de zile am stat, era Oneteu, care lucra la greu, nu așa, și s-au făcut o mulțime de lucrări în Constanța, știi? Asta până când am terminat eu, știi? Și un an după. Pe urmă s-a asistat cu chestia asta. Dar colegi de-ai mei mai mari ca mine și așa, erau, când salariul era 1000 de lei, ei aveau 300-400 de mii pe an câștigă. Să câștiga enorm. Asta Guguianu, când ziceai de Guguianu. Păi da, Guguianu lucra pe aici, pe col, pe câte un parc, câte o lucrare și făcea la bandă de nu se vedea. Da. Și ne dădeau și nouă. Adică chiar după ce s-au terminat fondurile astea mari, foarte mari, exista un împrumut de creații. Duceai la Uniune și Uniunea îți făcea un împrumut de creații. În avans. Sigur, fără să vadă nimic, fără nicio chestie. Eu sunt sculptor, eu sunt pictor, eu sunt nu știu ce. Și era și la Uniunea Scriitorilor, da. Păi la noi. O să scrii un, da. Da, și am nevoie de un împrumut de creație. Și îți dădeau 20.000 de lei, 30.000 de lei și era interesată pe urmă Uniunea să-ți dea de lucru, să-ți dea comenzi, ca să-și tragă banii ăștia înapoi, care erau fără dobândă, fără nu știu ce. Erau niște lucruri, călătorii în străinătate, de studii făcute prin Uniune. După anii 90 a devenit mult mai dificil. Dar știu perioada interesantă din existența ta în care ai avut o bursă la Paris, da, în da, 90. Da, bine, asta a fost în 90. Da. De ce n-ai rămas acolo? N-ai fost tentat? Păi m-am întâlnit cu Nicolae Fleising, sculptorul, care e pietrean și am fost colegi. El a intrat după mine și a terminat înaintea mea, fiindcă s-au făcut 4 ani. Ați an, da. Făceau 6 și a terminat înaintea mea. Și el era fugit în Franța de mult și acum a mai venit prin țară, mai expus și pe la Piatra Neamț, și avea niște lucrări de făcut, știi? Era în lucru o catedrală pe la Saint-Denis, parcă, sau așa ceva, și se făceau restaurări de basureliefuri astea, o dantelărie întreagă de aia gotică, știi? Era de lucru, nu glumă. Și se plătea foarte bine, știi? Era la nivel de $5.000
metru pătrat de restaurare. Și azi, domne, că rămâi ca... Este... Nu 2 lei cât a primit Florin Zaharescu de la Biblioteca Municipală, nu? Dar nu, n-a făcut restaurare. Nu, dar ai făcut ceva bazoreliefuri, dacă nu mă știu. Două statui la intrare. Așa, da. Așa, și bustul lui Melidon. Melidon, da. Și nu, n-a primit 2 lei, a primit mai mult, dar cât a putut primăria să dea. Gata, domne, ca să primesc telefon. Da, eu am dat telefon, n-am primit, că n-avea unde, pe la câte hotele am stat și la Biserica Română, într-o chilie, vreo 3 săptămâni, ca să stat gratuit, știi, că era un român din Piatra Neamț acolo, s-a ocupat el de ajutoare, de nu știu ce, de nu știu cum. O stat ăsta e o poveste frumoasă, tare, o stat și în ambasada aproape o lună de zile, până a venit Alecu, că l-am cunoscut și pe el când m-am dus în Franța, el era acum ambasador. Paleolog. A fost pe la el, am stat de vorbă, dar o stat ambasada pustie și era un polițist la o poartă care, domne, și mai e cineva aici? Nu mai e nimeni. Sunteți român? Ăla, da. Păi intrați și dacă vreți să luați în primire, că au fugit toți. Frunte da, cu ambasadorul. Au venit în țară, repede. Și-au lăsat pustiu, cu pasnicul la poartă. Și asta o stat, prin ambasadă, pe început să primească ajutoare. Am avut o perioadă superbă atunci, noi, de care n-am știut să profităm. Aveam o poziție, pe mine mă felicitau oamenii, taximetriștii mei, că au și-au fost români, nu știu ce. Acolo era strada asta unde e Biserica Română, cum îi zicea, mi-aduc eu imediat aminte, arhitectul care a făcut biserica asta, care acum e Biserica Română, e de fapt o biserică gotică, cu nu știu ce, ăla a lucrat și la Notre-Dame. Și strada se cheamă cu numele lui, după Notre-Dame, așa e strada aia, cum treci seara. La restaurare la Notre-Dame? Nu, dragă. Chiar. Știi că aia a stat dragă 200 de ani. Una din perioade a lucrat și ăsta, Jean de Beauvais. Uh-huh. Și pe strada asta era toată strada plină de camioane, de nu știu ce, de oameni care veneau cu mașini, cu camioane, aduceau ajutoare pentru România. Deci ai fost tentat, Florine, să rămâi sau nu? Da, să putea. Dar am dat un telefon în țară la un prieten. Zice, băi, vine repede încoace, că uite, l-am lăsat să aibă grijă de maică-mea, știi? Eu aveam pe maică-mea în mână. Necaz, da. Era taică-meu plecat de acasă, eu stăteam cu ea, are cancer și a căzut și nu știu ce, și am adus medic și ăsta și are cancer și ăsta și vine repede înapoi. Dar îmi pare rău că am abordat acest subiect, n-ar fi neplăcut. M-am dus la Tarom să văd ce avion că vine mai repede, că nu era ca acum. Atunci așteptai o săptămână. Până cumperi biletul de avion și până când vine avionul ca să te aducă în România înapoi. Faci pauză? Am rugămintea să facem o pauză de publicitate. Da, bine. Pauză de publicitate.